Toi, ni à la route. T'es pas venu alors? Oui. You wanna venir again? Ouais, mais ça m'affiche. Ça m'affiche pas bien. You wanna. What strip you shoot off? What? Chim patch? Nu-ți fac nimica. Tu trebuie să fii adevărat, ești tu. Ha? Voulez-vous? Exact. Poate de căcat. Ah! Zic, cua? Nu pot așa ceva. Mă umplu de rușine. Ești umplut deja. Deja vu. Voulez-vous? Bine. O fac să fac striptease pentru tine. E bine. A, da. Căcat. Și cum poți să scap? Ești scăpătat, te scap pe tine. Trebuie să mă cac pe mine? Da, dacă nu te poți abține, te caci pe tine. Aia, ce ți-ai zis acolo? Ah. Ceva. Bă, mă mănâncă pielea. Pe tine sau pe mine? Pe cine vrei tu? Pe cine vreau eu? Eu zic. Pula ta. Oh, vrei să te mănânci pielea după pula ta? Vrei să te scărpinești? Să știi cine ești? Ce ai zis? Nu? Ba da, ba nu? A zis, Bă, mă duc să mă duc. Hai să vedem ce pula mea mi-a băgat acolo. Original. Aici ce-o fi? Hai să vedem. Cichez mântână. Era mișto să scrie ceea ce e. Dar la fată e tot timpul altceva. De ce? Nu știu. Nu înțeleg. Nici eu nu înțeleg. Oricum, fata n-a fost cu stres, nu știe să citești. E brânză stricată. De fapt, era smântână. Am mâncat-o pe jumate. Și acum pute. Deci, ai, bă, hai să-i dăm ceva stricat. Ce? Adevărat. Deci, fată, fostul tău socru a avut dreptate. Fără să vrea, a avut și ăla intuiție. A zis că s-a dus în satul nou. Poate că l-a mințit, dar i-a încercat pe părinții mei. Și m-a încercat și pe mine. A zis, băi, asta e cea mai mare curvă din sat. Dar oricum mi s-a îndeplinit dorința. L-a ajutat băiatul lui. Și chiar a făcut cea mai mare curvă. Îmi transmis mesaje, exact. Sunt stricată. Ești stricată, fata. Păi dacă totul se strică la tine atât de rapid. Că nu e rapid. Nu e nici accelerat, nici personal. Cred că e personal de la Marfar. Tu ești Marfar. Stai acolo, staționezi. Stai, întârzi. Pula mea, cine te crezi? Jesus Christ! Eu cred că ești Jesus Christ.
Băi, când am auzit la treptele că vrea să face sărmăluțile, aia care nu e în stare să face nimic, i s-a făcut ceva la nimic. Eu sunt pist. Când i-am auzit că face sărmăluțile, am zis, mamă, cât am muncat pe ei. Să mă duc la ei la mulți ani. Nu mă duc. De ce? Muncește pentru ei. Face sărmăluțile. De fapt, nu știu cum pula mea se întâmplă. Cred că se duce și... Suntem bolnăviorile. Dați-ne sărmăluțile. Și cred că vine unii pula mea de SMS-uri. Se întâmplă lucruri. Li se dă sărmăluțile, mă. Gata, făcut. Eu îți pot inventa o mașină de făcut sărmăluțile, dar nu vreau. De ce? Vreau să chinuie, să scoate cașcaval ca să trăiască și el. Sărmăluțile. Ia uite ce avem aici. Niște porcări. Hai să mai bem în cinsta lui sora mea originală, care și asta mănâncă. Sigur, de Crăciun, când am auzit sărmăluțile, bine că mi-a zis, bă, facem sărmăluțe. Wow! Că și patul trăpte era cu sărmăluțe. Când am auzit sărmăluțe, pula mea, nu mai m-am zis. Cum? Era sărmăluțe, nu? Nu-mi place mie așa ceva. Sunt român adevărat, dar nu pot să demonstrez neapărat că sunt român adevărat numai mâncând sărmăluțe. Atunci mă îmbrac în ie, în fustă de-aia, că altfel nu. Altfel nu pot să fiu român adevărat. Deci dacă mănânc sărmăluțe, sunt român adevărat. Nu pot mânca ceva decât sărmăluțe. De la opincă la popică, trebuie pula mea să mănânc sărmăluțe. S-au tâmpinat cap. Deci totul e pe halimos. Dacă mănânc sărmăluțe, ești român adevărat. Nu odesc cu România. Viva la patria! Mâncăm sărmăluțe. Ce pula mea faci cu ele? Cred că doar noi le mâncăm așa în silă. Că sunt scârbe. De obicei se bagă carne de porc, orez cu astea. Sunt prea grase. Îți vine pe gârgălot. De obicei sărmăluțele se bagă cu băutură. Nu e cu băutură. Noi nu bem. Înțeleg la un neam de ipocondri și ipocriți să nu beți, da? Și se face niște chestii de-alea de la grăsimea aia. Bilirubina, bilipulina, bilibenzina nu prea poate să aia niște sărmăluțiu. Deci piște miște. O da și pe deci dacă vă băgați de-alea, băgați și de-astea. Că altfel nu puteți. Că altfel, stați în perfuz. Dacă băgați mai multe sărmăluțile, că îți trebuie într-o seară, într-o noapte, să bagi mai mult. Deci, v-ați dat rădăvor. Sunteți bețiri să-mi bag până. Originari. Nu suntem bețivi, nu suntem fumători. Tocmai am împrumutat țigara asta. Așa ai împrumutat și țigara și poezia de la mine, cum ai împrumutat țigara? Păi dacă ai împrumutat-o, trebuie să-mi dai înapoi. Cumva, când împrumuți ceva, trebuie să dai cu dobândă. Așa e lumea, rea sau blândă. Unde-i dobânda, pizda? Ești poetesă, pampersă, libresă.
cinstea ta, poetesa Pampersa Universa, care se dă italiană și nu italiană. De fapt, e genetic italiană. Poate eu știu mai multe italiane, limba italiană, decât italiană. Da. Picia ta. Mamă, ce rău. Ar trebui să mă duc până jos să mai iau niște lepsi. Mai închei. Bă, unde cură? Nu mai știu unde e. Bă, am băut toată aia? Eu cred că am băut tot ciucă. A, nu, n-am băut tot. Mai am ciucă. Deci acum, dacă se uită ceva de la mine, bă, eu am ciucă. Ăla bă, ajut, nu, și ai să iasă pe la de ciucă. Uite, m-am apucat eu de ciucă, deci când se, când se lasă unul de ciucă, o să apuca. Păi, mamă, ce filozofie, te gândim, da, era viața mea. De noroc, ceva. Să halim. Ok, mulțumesc să urmă cu tot poate. Că mi-a dat paleală ca să e o pică nebună de păcat. Deci, aolo, se o pică și ai în orice. Cum, se o pică în orice? Eu n-aș zice spitalul nou că bolți, zice, boli pulmonare. Că sunt opticoși. Eu uite, avem ăsta. Zici că sunt rebou. Dar ce? Oh, sunt alcool. Bă, ce căpăț, mamă. Mi-aduc aminte când mi-a tras un fotograf de focam. Cum? Da, l-am întins alt acum. Băi, pe pula mea se spăzie. Deci era plecat, era cingere. Gagica era fierbinte, eu eram cu coairii turbate. Aia era turbată. Era bine să fiu lihnit, să fiu lihnit, să ceva, nu? Era și lihnit. Și aia era turbată. Era vulpe, da, turbată. Și era vulpe polară, nu? Era vulpe polară. Sărea la pula mea. Eu săream la pis de aici. Tot să rău, da. Așa, ho-ho. Când vedeam așa ceva, ziceam, tot și eu asta. Și fata am trebuit să fac. E pe unghiul plăcerii. Wow! Ce-i asta? Pe unghiul durerii. Ah! Unghiul. Eu am. Ce?
E un triunf? Da. Iisus. Ce? Nu știu. Ce crezi? Ce vezi? E ceva. Ceva? Nici chiar așa. Ba da. Ba nu? Abracadabra! Nu știu a spune nu. Atât am vrut de la viața ta. Să consemnezi și să semnezi. Că te-ai predat. La viața. Păi m-am predat. Sunt predator. Îți zic că mă omor. Cu spor. Și ceva. Și la. Și după aia.